Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vorbim despre energia zilelor ce urmează, despre acel moment în care accesezi tu această înregistrare pentru că timpul nu există. Și vei vedea, pe măsură ce trec anii, ce vreau să spun cu această afirmație. Ia te rog frumos de aici ceea ce rezonează cu tine, informația care ți este utilă. Vă mulțumesc pentru vizionare, pentru că îmi sunteți alături, să știți că îmi sunteți foarte dragi și de foarte multe ori mă gândesc la voi cu plăcere, pentru că fără voi nu aș avea cu cine să vorbesc. Vă mulțumesc pentru că mă însoțiți în acest drum al cunoașterii, în acest drum al posibilității de a dărui la schimb tot ceea ce mi-a dat viața, toate acele informații pe care eu le simt, le cunosc, le-am dobândit, le pot împărtăși cu voi datorită vouă, datorită faptului că mă ascultați în fiecare seară sau ori de câte ori aveți voi posibilitatea. Iar dacă aceste informații vă sunt utile, vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Am un mare și foarte important mesaj pentru voi astăzi. Când îi văd pe alții, prind încredere în mine și mă liniștesc. Merg înainte cu încredere pentru că știu cine sunt și ce pot face. La această concluzie am ajuns eu astăzi în timp ce contemplam. Desigur, contemplarea a fost ceva spontan, să spunem așa. În ultima perioadă am văzut fel și fel de oameni care vor neapărat să iasă în evidență. Nu știu ce să mai facă să atragă atenția. Asta și legat de ce am spus în emisiunea de ieri, că există cineva care vrea neapărat să-ți atragă atenția, vrea atenția ta, încrederea în ta și s-ar putea să te sufoce. Mergem mai departe. Deci, dragii mei, când îi vedeți pe alții, să prindeți încredere în voi, pentru că nu există termen de comparație. Sunteți unici, sunteți originali și nu se compară nimeni și nimic cu voi. Și dacă ați ști voi câte știu și dacă ați ști voi ce se află în spatele acestei afirmații, ați înțelege exact ce vreau să spun. Așa că va trebui să ne bazăm pe nivelul nostru de încredere reciproc și să o luați de bună. Când îi vedeți pe alții, să prindeți încredere în voi, nici nu le știți viețile, dar nici nu știți ce mască poartă oamenii respectivi. Am văzut foarte mulți oameni care una afișează și alta sunt în realitate. În autenticitate, să vedem ce ne spune ziua, ce ne spune perioada, ce ne spune momentul în care accesezi această înregistrare. Această frumoasă zi de 14 sau această frumoasă zi când accesezi înregistrarea are o energie care te invită să revizuiești ceva, să fii calm, în tăcere și să observi, să stai pe margine și să vezi tendințele. Pentru că poți căpăta claritate emoțională și încredere în tine. Poate există o tensiune subtilă între dorința de a acționa și responsabilitățile reale, între pragmatism și visare. Luna se află în tranzit prin Fecioară și ne aduce tuturor nevoia de a ne orienta pe detalii și pe organizare. Marte este însăgetător și stimulează acțiunea, iar Mercur tot însăgetător, dar și-a început perioada aparent retrogradă. Iar asta te invită să reevaluezi planurile sau să fii foarte atent la ce spui, când spui și sub ce formă o spui. În perioadele de Mercur retrograd, întreg sistemul nostru nervos este puțin dat peste cap. Într-un semn de foc, precum este Săgetătorul mutabil, toate lucrurile pot părea așa precum într-o tornadă. Cam așa. Acum simți ceva, peste 2 minute te poți răzgândi sau ți se spune ceva, în 2 minute ți se poate cere altceva. Putea ca oamenii cu care interacționezi să aibă și un aer de superioritate în ceea ce te privește sau în legătură cu aspectele despre care discutați acolo. Să evităm așadar concluziile pripite, pentru că l-avem și pe Marte însăgetător care vrea acțiune și știe el mai bine ce face. Putem vedea așa atitudine la cei ce ne înconjoară. Știu eu mai bine, sau să se trezească cineva care stă într-un rând la coadă să plătească ceva în supermarket la casă, că dojenește cu autoritate persoana care se ocupă pentru ca voi să plecați cu acele cumpărături acasă. Tot felul de situații care s-ar putea unele să fie amuzante, altele s-ar putea să te irite la maximum. Avem și o opoziție care se formează între Luna din Fecioară și Saturn, care este în retrogradare în Pești, iar asta poate scoate în evidență conflictele, iată, între emoții și datorii. Ce înseamnă asta? Saturn în Pești
aduce un fel de responsabilitate, maturitate, compasiune. El este și ideea de autoritate în viețile noastre, iar luna din Fecioară este ușor critică. Să nu fim tăioși sau să punem la respect acei oameni care, după cum am spus, pot avea un aer de superioritate în ceea ce ne privește. Și să nu uităm de Uranus, care este în retrogradare în Taur până în anul ce urmează, care aduce la tot pasul surprize, sigur că da, evenimente neașteptate. În ceea ce privește stabilitatea, zguduie temelia. Poate avem noroc și ne-am clădit proiectele sau viața pe o structură mai ușoară, astfel încât să nu simțim impactul major venit de la Uranus. Venus este în Scorpion, intensifică emoțiile, poate aduce așa un fel de atitudine dramatică și ușor fatalistă, dar în esență oamenii cam au al 6-lea simț și văd ce nu funcționează, ce nu este în armonie. Voiam să vă mai spun înainte de a începe și apoi trecem la etalare. De fapt, voiam să vă adresez o întrebare și chiar vă rog să-mi lăsați în comentarii dacă cumva și voi ați remarcat următorul aspect important. Ați simțit ceva modificări în ceea ce privește timpul? Și aici mă refer la faptul că trăim într-o buclă, senzații de deja vu sau ceva evenimente atipice, ciudate, să le denumim așa. S-a întâmplat ceva cu timpul. Asta pot să vă confirm și din alte experiențe, dar eram curioasă să văd dacă am mai observat cineva. Este ca și când am trăit un fel de efect Mandela, ceva foarte complicat. Și lucrurile acestea datează cam de când a intrat Pluton în Vărsător. Să vedem ce ne spune și energia. Relații, plan material, serviciu, bani, cum vreți să-i spuneți, și zona emoțională sau sănătatea. Astăzi așa am simțit să fac, așa facem etalarea. Parcă a șters cineva timpul, parcă s-a resetat ceva și nu glumesc când spun chestiile astea, credeți-mă că sunt lucidă și coerentă în viața de zi cu zi și nu numai, în ce spun, în ce înțeleg aici. Să vedem ce ne spune și oracolul. Luna aceasta din Fecioară. Critică sau disciplină? Lasă iarba celorlalți, că doar pare mai verdecata. Încredere. Exact cum am deschis etalarea. Sus încrederea, bazează-te pe tine. Provocări de la Uranus în Taur, care poate aduce evenimente neașteptate, schimbări de program, fel și fel de situații care să te scoată din zona de confort și solitudine. Sau ideea că poți rezolva tu singur niște lucruri sau poate, având în vedere că marea voastră majoritate veți urmări această înregistrare într-o zi de vineri, bucură-te de un ceai, bucură-te de o cafea, păstrează-ți energia pentru lucruri cu adevărat importante, în loc să ai parte de discuții banale și minore cu oamenii din jurul tău. Hai să vedem pe zona de relații. Oho, ce interesant! 2 de spade, 10 de bâte, eremitul, 6 de cupe și un altul preot. Cineva se maturizează. Este o zi, o perioadă, un început de weekend în care pe zona de relație energia curăță. Pentru aceia dintre voi care aveți familii, parteneriate stabile, este fix ca și când unul dintre voi sau poate amândoi vă simțiți eliberați, aveți nevoie de odihnă, vă reveniți, sunteți mai joviali, mai veseli, pentru că săptămâna a fost complicată și chiar grea, aș putea spune. Poate fi vorba despre faptul că ați avut multe lucruri de făcut și nu ați prea discutat în această perioadă. Este o energie de copil aici, dar în egală măsură și una de adult și de om matur. Poate fi vorba despre faptul că petreceți mai mult timp cu copiii sau copiii voștri au avut o perioadă mai complicată, au fost mai emoționali, au avut diverse provocări care pe voi, evident, ca părinți v-au preocupat.
Poate fi vorba despre o teamă, un gând pe care îl aveți și anume acela că este foarte greu să faceți ceva. Vă este foarte greu, vă vine foarte greu să înțelegeți anumite aspecte legate de relația voastră sau vă este foarte greu să credeți că ceva bun se poate întâmpla. Cineva vă poate cere ajutorul, vouă sau partenerului vostru de viață în ceea ce privește niște lucruri serioase, iar pentru alții dintre voi poate fi o perioadă în care, deși sunteți obosiți, trebuie să vă ocupați de anumite lucruri. Și când spun anumite lucruri, sunt lucruri care fac parte din rutina voastră, din responsabilitatea voastră. Unii dintre voi abia așteptați să se termine săptămâna pentru că a fost una foarte complicată la locul de muncă, iar alții dintre voi s-ar putea să așteptați cu mare drag, cu mare nerăbdare acest weekend pentru că mergeți la ceva evenimente festive, vă bucurați, aveți ceva de sărbătorit. Pentru aceia dintre voi care sunteți singuri, teama de relație vă ține în solitudine, decât să-mi bat capul cu ceva sau decât să intru într-o relație despre care nu știu cum va evolua, mai bine singur. Asta spune și oracolul, asta spune și tarotul. 2 de spade, 10 de bâte, ce aduc? Ce se curăță? Sau ce ar trebui să spuneți, să faceți, să dizolvați din viața voastră? 6 de bâte, orice ar fi, să aveți încredere în voi atunci când vă uitați la ceilalți, pentru că sunteți mai bine ca ei. Aveți mai multe aturi. Sunteți unici. 4 de cupe, o teamă de respingere. Există aici niște idei, niște lucruri care vă frământă și ori vă este teamă să le discutați cu partenerul de viață, ori este vorba despre el sau despre ea, despre partenerii voștri de viață care au ceva, fac ceva și pe voi vă deranjează aceste lucruri, însă să știți că oamenii respectivi sunt vulnerabili. Dacă voi spuneți un lucru în acest moment, din punctul lor de vedere, situația nu este atât de complexă sau de complicată. S-ar putea să-i surprindeți prin profunzime sau prin nivelul cu care abordați chestiunile respective, prin profunzime sau prin exigență sau prin rigurozitatea cu care abordați voi niște lucruri anume. Și 6 de cupe ce aduce? 10 de spade, un final de capitol, o eliberare. În sfârșit s-a întâmplat. Sau hai să facem și chestia asta oricât de greu ne-ar fi. O zi în care devine mai ușoară energia, se întâmplă lucrurile mai lin. Pentru aceia dintre voi care aveți o dificultate, nu vă convine ceva, să știți că în acest moment nu puteți schimba voi situația pentru că nu depinde de voi. Iar aici avem un vultur, soarele. Să provoci statusul quo, longevitate, viziune clară și perspectivă nouă. Nu vă fie teamă să spuneți ce vreți să spuneți, pentru că situația poate lua o turnură plăcută în viața voastră. Pe de altă parte, așa cum spuneam, unii dintre voi acum puteți să vă faceți niște planuri sau se întâmplă niște lucruri, aveți niște așteptări, așteptați niște evenimente care sunt plăcute, vă dă încredere acest lucru. Pentru alții dintre voi este o chestiune care se poate rezolva în relația voastră sau vă apasă dinamica dintre voi și cineva drag, pentru că nu știți cum s-ar putea schimba lucrurile în viitor. În bine, se pot schimba lucrurile în bine. La nivel de plan material sau la locul de muncă sau în rutina voastră sau în legătură cu planul financiar, informații care vă bucură și vă sprijină. Un plan de afaceri care pare că dă roade. Stabilitate la nivel economic. O încântare, o discuție, o negociere, o întâlnire în care se stabilește ceva și sunteți nerăbdători să începeți acea implementare. Poate fi și o perioadă în care sunteți mulțumiți. Unii dintre voi, uite, ați făcut niște cumpărături aici și abia așteptați să folosiți acele obiecte pe care vi le-ați cumpărat, având vărsătorul aici, steaua, electrocasnice, ustensile de bucătărie, fel și fel de lucruri. Desigur, nu doar asta, dar asta este ceea ce văd.
Pentru alții dintre voi este un început de nou loc de muncă. L-ați început deja sau în curând începe. Este un nivel de stabilitate pe care îl puteți ancora, îl puteți conține acum în viața voastră. O notă informativă care vă bucură. Pe unii dintre voi vă bate gândul să cereți o mărire de salariu. Nu aveți nimic de pierdut, o puteți face liniștiți. În cel mai nefericit caz, lucrurile rămân ca până acum. Primiți ajutor din partea cuiva sau să știți că sunteți suficient de înțelepți, inteligenți, isteți să rezolvați voi lucrurile, pentru că s-ar putea ca ai voștri colegi de muncă mai mult să vă încurce decât să descurce vreo situație. Poate fi și un nivel mai mare de stres pe care l-ați resimțit în ultima perioadă și de care acum vă puteți elibera. Se încheie o perioadă de stres sau se încheie o etapă dintr-un proiect. Este o etapă care se încheie aici la nivel de plan material sau la locul de muncă, pentru că altceva începe, dar începe și pentru că lucrurile au fost gândite cu calm și prospectate corect. De acum înainte va fi mai ușor. Ce a fost mai greu a trecut. 8 de bâte. Mercur în Săgetător, dar având în vedere că este în retrogradare, trebuie să gândiți limpede, să gândiți de 2 ori înainte ceea ce spuneți, să fiți atenți dacă dați e-mail-uri și puneți mai mulți oameni în copie. Unde ajunge e-mail-ul? Sau să nu încurcați cumva destinatarii. Fiți atenți când expediați colete. Unde le trimiteți? Fiți atenți la discuțiile pe care le purtați în ceea ce privește niște acte oficiale. Unde vă puneți semnătura sau ce înțelegeți voi dintr-un mesaj, dintr-o conversație, dintr-un e-mail, dintr-o discuție cu cineva. Pentru că apar fel și fel de confuzii pe care nu le putem controla, nu le putem gestiona. O călătorie mai poate fi, obținerea unei perioade pentru concediu de odihnă. Ai sprijin, deși tu crezi că ești singur într-o anume chestiune, uite că ai sprijin, cineva îți stă aproape, o anume persoană te sprijină, dar tu nu vezi, ești foarte concentrat pe ideea ta, pe narativa ta, pe ceea ce gândești tu acolo, gândirea aceasta fixă te încurcă, pentru că ai parte de sprijin totuși. Cineva este interesat de tine să-ți fie bine. Asul de spade, o revelație, o situație care se rezolvă. Alții dintre voi puteți repara ceva. Fie vorbim despre electrocasnice, obiecte, lucruri fizice palpabile, fie este vorba despre a corecta o informație, a reveni asupra unor date, a reveni asupra unor plăți, a unor credite, o rambursare, tot felul de lucruri pe care poate ori le-ați ignorat, ori nu ați avut timp până acum să vă ocupați de ele. La nivel emoțional sau medical avem Luna, Regele de bâte, Regele de monede, Pajul de spade și Asul de bâte. Emoțional vorbind, o teamă de necunoscut, pentru că aveți de a face cu o situație care una pare și alta este. Vedeți că vă înșelați, nu aveți imaginea completă, nu aveți perspectiva, să spunem, foarte clară asupra unor lucruri și doar presupuneți niște lucruri, iar această presupunere vă încurcă. S-ar putea să aveți o pistă greșită. Încercați să aflați totuși adevărul sau să luați în calcul mai multe puncte de vedere. Medical vorbind, s-ar putea să fiți epuizați pentru că faceți foarte multe lucruri, dar acesta vă este programul. Sunteți cumva setați din fabricație, de la naștere sau de când v-ați antrenat voi, de când vă știți voi, să faceți niște lucruri dincolo de puterea voastră fizică de a le face și vă puteți epuiza foarte ușor. Pentru alții dintre voi, dacă aveți vreun conflict, vreun adversar, vreun inamic, cum vreți voi să-i spuneți, să știți că nu este la fel de inteligent ca și voi, nu are niciun fel de argument solid în fața voastră, doar presupune sau spune niște bazaconii, se bazează pe niște informații irelevante.
irelevante. Acesta este cuvântul. Mai poate fi vorba despre faptul că ai voștri copii s-ar putea să nu doarmă noaptea, cineva se confruntă posibil cu insomnie. Aici avem insomnie, răceală, febră, în cazul în care aveți copii mici sau nepoți. Mai poate fi vorba despre faptul că vă este teamă de un anume moment, aveți emoții, sunteți emoționați, trebuie să mergeți undeva și aveți o liniște, sunteți emoționați, în timp ce energia vă spune, mergi cu încredere acolo, uită-te puțin la ceilalți și când îi vezi, să-ți dai seama că de fapt ești puternic. Cum era proverbul, că toată ziua m-am gândit, când îi văd pe alții îmi revin sau ceva de genul. Chiar așa este. Chiar așa este. Ia să vedem pajul acesta de spade. Vă este teamă să începeți ceva, vă este teamă să aplicați la un loc de muncă. Să știți că energia aici oferă o probabilitate plină de încredere, entuziasm și sigură. Nu știu ce vreau să faceți pentru că sunteți mulți, dar acesta este potențialul. Potențialul este să fie o potrivire perfectă. Potențialul este să fiți omul potrivit în acel loc. Lumea. Nu stați pe gânduri. Uite ce arcane frumoase aveți. Incredibil. Împăratul, împărăteasa, temperanța și lumea. Ajungeți unde trebuie. Terminați cu asta. Termină cu asta. Ori cineva își revine, ori stai liniștit că nu durează mult ceea ce simți acum, situația cu care te confrunți. Primești un răspuns. Te lămurești într-o anumită situație. Fiecare primește ce merită. Acesta este mesajul zilei. Fiecare primește ce merită și este acolo unde merită să fie acum. Să vedem sănătatea ce ne spune. Ceva legat de circuitul electric, de sistemul nervos, te liniștești. Ai parte de surpriză, de un eveniment neașteptat, dar ceva de neimaginat. În curând. Și stomacul, fluturi de bucurie. O senzație extrem de bună care te împlinește. Microbiomul. Atenție la alimentație. Să nu mâncați, uite, să evitați în această perioadă alimente picante, poate. Sau foarte multe alimente care pot produce inflamație în corp. Pentru alții dintre voi este putere. Aveți putere. Vedeți cum vă spun zilnic. Pentru că nu vă spun degeaba. Nu vorbesc aici ca să mă aud vorbind singură. Vă spun cu sens. Vă spun pentru că știu. Niște complimente. Te vede cineva și îți face complimente pentru apariția ta, pentru energia ta, pentru modul în care arăți. Este impresionat cineva de tine, este fascinat. Ai o prezență foarte eterică. Atenție la amețeală, atenție la vertij. Ați văzut ce furtună electromagnetică am avut. Pe de altă parte, cu atâtea frecvențe aici în cazanul în care trăim noi, că fix așa este, printre antene, stâlpi și toate rețelele wireless din jurul nostru și nu numai, frigider, aragaz, tot ceea ce este pe curent electric, normal că ne resimțim, pentru că suntem sub asediul tehnologiei, sub asediul câmpului electromagnetic care este alterat de tot ceea ce face omul cu mâna sa, pentru că adevăratul inamic al omului este însuși omul. Tu ești primul, tu ești în față, un bon de ordine, ajungi undeva. Ai primul cuvântul sau poți să spui ceva, nu te teme să spui. Poate apărea o situație la nivel financiar neașteptată, dar o situație pe care o poți și rezolva. Se încheie ceva, reușești să faci niște plăți, o scoți la capăt, găsești inspirație. Oamenii sunt creativi. Uite, este ceva care te irită în corp. Folosești ceva care îți provoacă alergie, intoleranță. De asemenea, atenție la alcool. Nu contează ce fel de alcool.
Oricum alcoolul nu este bun, nu contează despre ce alcool vorbim. Nu te grăbi. Uite, aici mai avem 1% baterie. Nu te grăbi. Fii atent, calculează bine din timp. Programează din timp ceva. Nu pe ultima 100 de metri, pentru că vei sta în tensiune, vei fi stresat. Nebunul un început. O ștergere cu buretele, te împaci cu cineva. Poate fi un iubit, o iubită sau la locul de muncă se rezolvă acolo o situație. Iese bine ziua, intri fericit în weekend sau atunci când asculți înregistrarea. O aparență, te-ai săturat de aparențe. Oamenii poartă măști, sigur că poartă măști. Nu se cunosc pe sine. Cunoașterea este putere. Vine ziua în care nu va mai conta ce faci, cum te machiezi, cum arăți, cât de mult te aranjezi, ce haine pui, dogmă, trenduri, curente, trenduri, influenceri, porcării. Va conta ce știi. Cunoașterea va fi puterea. Și talismanele o spun și nu numai talismanele. Un act de rebeliune. Dacă ai un stres astăzi, fă ceva bun pentru sufletul tău, mănâncă ceva bun, dar ai grijă să nu-ți inflameze corpul. Adică nu risca, dar fă o nebunie, fii ca un copil. Fii ca un copil pentru că ești iertat. Poate cineva își cere iertare pentru că s-a purtat imatur. Iar aici avem... Este o firmă de condimente... Nu o să-i zic numele că nu le fac reclamă, n-am colaborări, parteneriate, deși mai primesc mail-uri de genul, nu mă interesează. Un ingredient, o informație, un element care stabilizează munca ta. Ori au existat niște factori destabilizatori în munca ta, influențe. Ori te-ai simțit rău, ori nu ai avut chef de muncă, ori cineva a făcut lucruri lipsite de morală în ceea ce te privește, ori cineva te ajută și vine cu elementul surpriză, fix cum timbrul potrivit pentru plicul tău ca să-l poți expedia. Pentru unii dintre voi se anunță o perioadă pasională, iar altora dintre voi s-ar putea să vi se deturneze planurile. Dacă aveați o așteptare să vă întâlniți cu cineva, să vă vedeți, erați aranjați, s-ar putea să se întâmple ceva de ultim moment și să se anuleze tot. Franchețe, sinceritate. Da, uite, sinceritate. Vă mulțumesc foarte mult. Vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!